sunt unii oameni care nu înțeleg ce vor, știi? Și, de exemplu, vin și îmi cer, vreau o fotografie ca ălalt, știi? Am avut din astea, știi? Ca fotograful X, știi? Și îi spuneam, băi, nu pot să fac fotografii ca el, pentru că el e o persoană diferită față de mine, gândește diferit, în primul rând. N-am cum să gândesc la fel ca el, nu? Nu pot să fac aceeași. Pot să-mi dau interesul să fac fotografii drăguțe, știi, foarte faine, dar nu ca el, știi? Și chiar le zic fer în față, direct, știi? Dacă mireasa nu mă respectă, înseamnă că e vina mea, că n-am ales eu bine mirii respectivi. Eu mi-asum vina. Dacă am o mireasă, de exemplu, care nu mi-arată respect, dar nu țin minte, știi? Cred că o singură dată, dar vagă, să-mi zică chestii de astea, știi? Ovidiu, nu mi-a spus nimeni în față direct, băi, știi? De ce nu faci poze? De ce stai degeaba? De ce, știi? N-am avut niciodată de asta. Și chiar dacă aș avea, mi-aș asuma. Am avut nunți la Căminul Cultural, am avut nunți unde nu aveam loc la masă. A fost vina mea. Eu mi-asum asta. Dacă eu nu i-am zis miresei, băi, vezi că trebuie să-mi dai mâncare, apă la nuntă, știi? Eu acum am un contract frumos. Trebuie să-mi dai apă și mâncare mie și asistentului. Și ei râd când semnesc contractul pe tema aia, știi? Fac de multe ori glume. Ai o video, cum? Da, uite, scrie acolo un contract, știi? Că eu o să mă duc să mănânc la restaurant, îmi comand o pizza la tine la nuntă, n-am nicio problemă cu asta. Dar eu ți-am spus că trebuie să dai. Ai mai pățit din astea? Eu n-am mai pățit, dar au pățit alții. Am pățit o singură dată la început, de fapt, când mergeam la Darabani, la mama Huciului, în seara anunții au venit foarte mulți oameni și noi n-am mai avut loc la masă, știi? Că, formația și ne-a scos cumva pe terasă, au fost destul de nasol, dar să spunem că a fost un eveniment izolat, din 400, știi? Am primit mâncare și atunci. V-a pus la grupa B, da. în Liga a doua. Am mers la București, de exemplu, la un moment dat, că cu tine eram. Când la București au o chestie așa dubioasă, nu știu, parcă restaurantul vine la Mir și le zice, bă, nu le dați mâncare la ăștia, că le dăm noi ceva acolo să fie, știi? Și au venit cu figuri de astea ca așa și m-am dus și le-am zis, nu? Băi, dar știi, eu am nevoie să mănânc, nu-s robot, știi? Nu, că două feluri, bă, stai un pic. Stai un pic, aici două feluri. Și ne-a dus, nu ne-a dus sarmale, să nu știu. Ne-a dus tot, da. Adică stai un pic, eu am contract cu Mire ăștia și i-am specificat, trebuie să am meniu. Nu știu dacă te-ai dus la Mir, le-ai zis lor, ok. Nu mai rețin cum a fost, dar am rezolvat-o, că le-am Le-ai zis. zis, mă, da, ok, mă duc să vorbesc cu Mir. Nu, stați că... Da, cred că așa am zis. Mă, lasă-mă să vorbesc cu Miri, că sigur, eu știu ce am discutat cu ei, știi? Și el a zis că nu, lasă, nu știu ce. Dar e o chestie, cam tot timpul am pățit la București. Nu știu, ori să obișnuiți ei, o copiat unul la altul. Deci când vorbesc cu Miri, care au o nuntă în București, și ajung la mâncare, îmi zic, da, dar știi că ne-a zis șeful de sală că pentru voi au ceva aparte, știi? Și eu zic, nu știu ce înseamnă aparte, dar dacă înseamnă un platou de ăla, știi, cu diverse pus pe masă și să mănânce și formații de 15 oameni și noi 4 și videografi, știi? Aia înseamnă mâncare, știi? Că ei cumva îi atrag pe clienți, știi cum? Vin la ei și zice, hai să semnezi contract cu mine și noi avem o ofertă foarte bună. Dar știi că tu la nuntă ai la muzică 10 oameni, ai fotografi, ai videografi, ai asistenților, ai 15 ani în plus acolo, cu ei rezolvăm noi, nu trebuie să plătești nimic pentru ei. Și Miri se simt bine, că la București e 100 de euro un meniu, 200, nu știu, 100 și ceva de euro un meniu. Și dacă calculezi 100 și ceva de euro ori 15 oameni, sunt mulți bani pentru ei, știi? Și ei preferă cumva sala să folosească aspectul ăsta, știi, ca un avantaj de a semna cu sala lor, știi? Și ei se duc acasă mulțumiți să zică, uite ce tare, am economisit 1000 de euro pe mâncarea fotografului și, știi? Deci sunt, la noi în zona asta și n-am mai pățit în alte părți, în Cluj. Păi, da, gândește că vin 15 oameni, da, dacă adun formații plus videograf, fotograf, asistent și mai departe, luminist, sunetist și așa mai departe, și dacă adun 100 de euro pe meniu, sunt 1500 de euro. Îți bani sau nu-ți bani la 1500 de euro? Îți faci jumătate de concediu sau chiar un concediu dacă mergi undeva în Bulgaria? Îți faci. Da. Păi, și ce cum îți bani? Îți bani. Și Mirli se gândește, păi dacă se descurcă ăștia... Next. Adi întreabă, ce faci dacă la o nuntă nu va mai funcționa un XQD? Zic, nu e ceva card. Da, XQD. Deci, basically, întrebarea e ce faci dacă nu-ți mai merge cardul la o nuntă.
N-am pățit-o niciodată cu cardurile la nuntă. Stai să-mi iau serviciul. Întotdeauna formatez cardurile în aparat. Întotdeauna e o regulă. Niciodată în calculator, știi? Întotdeauna la prima eroare pe care mi-o dă un card, fie la citire, fie la scriere, îl arunc. Întotdeauna. Nu îi dau șanse că îl reformatez și mi-a dat eroare la scriere. Am zis că, opa, am scos frumos cardul, am pus alt card, am continuat treaba. M-am dus acasă, am copiat pozele, cardul mergea perfect, știi? Dar era o eroare atunci pe moment, știi? Nu știu de ce a apărut. Am copiat pozele și l-am aruncat, știi? Cât te ține un card sau... Niciodată n-am aruncat un card de vechi, că e vechi. Am aruncat carduri care mi-au dat erori, dar niciodată n-am aruncat. Am carduri de 10 ani, de 10 ani, da? Am CF-urile alea, știi, ce le foloseam pe D4 de 10 ani. Și merg. Ok. La prima eroare le arunc, dar dacă nu mi-a dat eroare, de ce să le arunc? Nu? Make sense. Și cumva eu consider că tehnologia a evoluat atât de mult încât chiar dacă îți dă o eroare un card la scriere, știi? La citire, știi? Sunt softuri de recuperare date și în cel mai rău caz trimiți cardul ăla la firme specializate care recuperează date, știi? Adică dacă nu pierzi cardul ăla sau dacă nu îi dai foc sau eu știu ceva, până la urmă tot ai șanse mari să recuperezi datele. Cel mai important să nu scrii peste informațiile alea. Foarte important. Că ăla e cam singurul mod de a pierde datele. Da, pe chit că le ștergi tu, tot le ai acolo, Tot dar le ai. nu le mai poți accesa decât dacă ești foarte... Dar în momentul în care ai scris peste ele, s-o dus totul, știi? Next. Ce moment al nunții te consumă cel mai mult și care îți place cel mai mult? Sunt momente în care îmi plac foarte mult, nunți la care îmi plac foarte mult începuturile, știi? Adică pregătiri și vibe-ul ăla fain, așa. Sunt nunți la care nu-mi place, nu-mi plac deloc pregătirile, că e agitație, e stres, nu ți înțelegi cu nimeni, e contratimp totul, nu s-a organizat bine, nu. Depinde de la nuntă la nuntă, n-am momente. Sunt biserici care îmi plac foarte mult, când am o lumină bună, când am un preot sau un pastor, depinde ce religie au, știi, și țin o predică frumoasă, știi, am și eu ce să ascult, mă îmbogățesc și eu cumva, știi? Sunt petreceri, desigur, faine și mai puțin faine, da, depinde. Deci nu există un moment special care să zic că ăla îmi place cel mai mult și ăla îmi place cel mai puțin, știi? Nu. Depinde de la nuntă la nuntă. Mă încerc să iau experiența ca un întreg. Adică nu mă gândesc la o nuntă că nu mi-au plăcut pregătirile, știi? Mă gândesc la nuntă ca un întreg, de la început până la final. Cum a fost nunta asta, știi? Și totuși tu ai equalizerul ăla tău de care mi-ai zis în alte cursuri, știi? Că tu îi dai o notă cumva și trebuie să te forțezi tu. Dar nu-i dau o notă evenimentului, că eu nu pot să analizez, să etichetez un eveniment în funcție de câți bani s-au investit în nunta aia. Poate că oamenii nu au avut bani, efectiv, știi, să investească în nunta aia. De ce să-i judec eu? Dacă ei s-au chinuit să mă plătească pe mine cu 2000 de euro, nu, e normal să-i apreciez. În schimb, mi apreciez cumva ce ziceam într-un workshop cu equalizerul. Eu când încep o nuntă, privește ca un potențiometru de la, știi? De la mic la mare, știi? Sau ca un pahar cu apă care tot se umplă, sau ca o epobretă, cum vrei tu să zici, știi? Și eu trebuie să ajung la fiecare nuntă undeva la 90%, 80-90%, știi? Dar mă chinui mult la 90%. N-am ajuns niciodată la 100% până acum. Nu pot zic că am făcut o nuntă, zic, 100% mulțumit. Tot timpul există ceva la care nu simt eu că puteam mai bine, știi? Dar, de exemplu, încep pregătirile, știi? Nebunie, agitații, stres. Mă gândesc, ok, mi-au ieșit cadre faine, dar se putea mai bine, cam care nota? 60, 6, știi? Din 10, știi? Apoi mă duc la civilă, nu prea, mă duc la religioase, e bine, au ajuns la 80, mă duc la petrecere, hai să vedem, trebuie să mă chinui, la petrecere îți dau totul de mine să scot cadre, știi? Fain. Dacă eu am poze mișto tare, atunci știu, ok, îi pot mulțumi pe oamenii ăștia, știi? Nu frecventa, dacă am momentele, obține, știi? Dar dacă, de exemplu, am o nuntă la care știu că, nu sunt mulțumit, mă dau peste cap, ies afară, nu știu, mă duc, fac o ședință foto, le iau pe Ciprian, hai cu Dedolight, hai cu Ice Light, hai să facem poze pe acolo, detalii, știi? Mă chinui, mă dau peste cap, trag poze din toate unghiurile până ce scot ceva creativ și mai fain decât, adică pentru a-i mulțumi, știi? Și pentru a mă mulțumi pe mine mai mult, știi? Eu vreau ca la fiecare nuntă să știu că am dat tot ce pot, știi? Ca să scot un rezultat bun, știi? Și depinde de nuntă la nuntă. Sunt nunți
modeste la care trag poze fantastice. Cred că mai mult depinde de oameni, rezultatele mele, știi? Dacă oamenii sunt faini, sunt onești cu ei, au bun simț, respect, știi? Și își arată iubirea, știi? Și respectul unul față de altul, atunci obțin cele mai faine cadre. Nice, next. Cătălin întreabă, care sunt 5 cărți pe care le recomanzi? Să aduc aici recuzita. E cel mai vestit vânzător din lume, scrisă de Ogu Mandino. Asta e cea mai faină carte pe care o recomand. Care pe mine m-a ajutat foarte mult. Și nu e, chiar dacă pare a fi despre vânzări, culmea că nu e despre vânzări. Știi? Că pare, știi că asta e să vezi, că învăț să vând. Nu, e o pildă cumva, e o poveste. E o poveste cumva, știi? Nu e o carte de vânzări. E o poveste foarte faină, inspirațională cumva, știi? Și am citit-o și asta pe mine m-a ajutat foarte mult. Am mai citit o carte recent care m-a șocat și mă ajută cumva că de fiecare dată când mă gândesc la ea, știi, sau mi-aduc aminte de ea, o am chiar acasă unde dorm, pe noptieră, știi? Ca să mi-aduc aminte de ea, știi? Că noi uităm, nu ne gândim la anumite lucruri constant. Și aia se numește Am fost doctoriță la Auschwitz. Așa se numește cartea. Am fost doctoriță la Auschwitz. Cam așa. Nu știu cine o Paul, nu știu cum, sau Paul, nu știu cu cine a scris-o. Dar foarte șmecheră carte, foarte faină, așa, foarte deep, așa. Și m-a ajutat să înțeleg și să apreciez mai mult viața pe care o am, știi? Și o recomand iarăși tuturor. O altă carte, Puterea prezentului. O altă carte foarte mișto, cred că este pe acolo, Cipi, nu? Este? Da? Asta e o carte pe care iarăși o recomand cu drag, știi? Se numește ceva de genul de ce toate dietele eșuează. Am înțeles că nu trebuie să ții o dietă, trebuie să-ți schimbi stilul de viață și să ai un stil de viață mai sănătos, nu neapărat să ții diete sub nicio formă, știi? Asta e foarte faină și uite cât de subțire. Uite un pic, e cea mai ușor carte de citit, cea mai mică carte de citit. Și foarte mișto că te ajută să înțelegi cum să fii mai productiv, știi? Să începi și ziua cu lucruri care nu îți fac plăcere să le faci, știi? Adică alea sunt cam cele mai importante, cumva, știi? Bun. Next. Și asta e mișto cu Ghidul Talentului, dar câteva din sfaturile astea super șmechere, nu toate, știi? Cumva zice că nu contează talentul, contează îmbunătățirea abilităților, știi? Adică nu contează să fii un om talentat din naștere și o dovedit-o efectiv că foarte mulți, chiar și în fotografie se pretează subiectul ăsta, că unii zic că trebuie să ai talent. Nu trebuie să ai talent. Trebuie să-ți cultivi, știi, abilitatea aia într-una, să ajungi la un anumit nivel. Cei care au talent, culmea ei eșuează cel mai repede, mai ales în domeniul sportivilor, că ziceau că îs apreciați prematur cumva, știi? Primesc aprecieri înainte de a dovedi ceva, știi? Că ei au talentul ăla născut, știi? Și iau minge, joc fotbal și fac scheme, știi? Și ei se simt, eu sunt cel mai șmecher și simt că nu e nevoie să mai muncească, știi? Și normal că la un moment dat unul care muncește și vine și tot muncește, o să-l întreacă cu siguranță, știi? Că el devine lene, știi? Că zici că... Sau plafon. Așa e și cu fotografia, știi? Vine unul care are talent, face niște, îi dai aparatul, wow, ce șmecheri poze faci, știi? Dar ăla nu știe că trebuie să învețe și marketing, și comunicare, și vânzare, și trebuie să posteze într-una, și trebuie să comunici, și trebuie să răspunzi la mesaje, la telefoane, să fii în comunitate, să fii, știi, parte din societate, să te promovezi și așa mai departe. Și omul ăla crede că totul îi se cuvine, că el are talent, știi? Și la un moment dat își dă seama că, eu n-am clienți, ce fac? Și de foarte multe ori am întâlnit chiar fotografi buni care s-au lăsat de fotografie din cauza că nu aveau clienți. Talentul e una, business-ul e altul, știi? E altul, știi? Next. Cipli cu next-ul, el e temporizatorul, știi? Cred că iar același George. Câți George avem pe comunitate? Ok. Întreabă dacă te-a atacat vreun pop în biserică, / deranjat de lumină sau de zgomotul shutterului la aparat. Nu țin minte până acum să venit un preot să-mi zică, bă, a fost odată un eveniment cu un preot, că tot venea la mine și spunea, vinuleacă. Și veneam la el, da, domnule.
trage o poză de ce mișto e unghiul ăsta, fă de aici o poză, știi? Și făceam o poză, știi, și plecam și pe aia, vino. Dar asta în timpul slujbei, știi, când era slujbă, știi, tu spuneai, vino leac, știi? Trage de aici o poză așa, știi? Și la un moment dat i-am zis că, părinte, știți, eu nu vin la dumneavoastră să iau cadenița aia prin biserică să vă zic dă și aici, știi? O leacă și s-a ofticat el, dar la final a venit și m-a salutat și mi-a zis că, bă, îmi pare rău, nu te-am deranjat, sper că nu te-am deranjat. Eu am vrut doar, când m-am dus cu un videograf la o biserică, acum vreo 3 ani și el a venit în biserică, a venit la biserică mai repede, cu vreo 10 minute înainte de mir, știi? Și l-a rugat pe Polimar să aprindă un pic becurile, să tragă el un cadru, știi? Doar cu candelabrele alea mari aprins. Și apoi să stingă becurile, că nu. Și ăla a zis ceva de genul, dar ce, că nu, că voi veniți și excum curentul, că nu știu ce. Și bine, dacă nu vrei să aprinzi tu becurile, știi? Și la un moment dat ăsta nu știu ce i-a zis, dar așa i-a zis. Eu zis cu bun simț că, dacă nu vreți să aprindeți. Și eu eram acolo, făceam fotografii și a venit preotul la mine și s-a de mine. Că vii, că faci aici, că tu nu știi cât costă curentul. Că a dat 1000 de euro pe curent luna trecută, nu știu ce. Și a spus, a venit așa, știi, s-a luat de mine așa din prima. Și la un moment dat, îți dai seama, m-am ofticat și eu și m-am uitat prin biserică, așa, avea becuri LED, avea becuri economice, adică foarte mic consum. Țin minte că am luat 70 de ori ținți și am făcut poze la candelabru, știi? Așa. Să văd ce becuri sunt, știi? Ce scrie pe becuri. Și erau becuri de 5 W în bucata. Și cât timp, Cipri? Nu știu. 3-4 ani. Și am numărat toate becurile din biserică, aproximativ toate becurile din biserică, știi? Le-am numărat. Avea, nu știu câte, 100 de becuri, ceva genul ăsta, 100 și ceva sau 200 de becuri. Da, sunt multe becuri la un candelabru de la șpiri laterale. Da. Cred că de asta și zice policandru. Că și mi-a ieșit un consum de 1 kW pe oră. Și 1 kW era 60 de bani atunci, știi? Adică gen 1 leu pe oră, nici 1 leu pe oră, știi? Și m-am dus la preot și am spus, domn părinte, știți? Nu vă spărați, dar dumneavoastră veți consum aici de 1 leu pe oră, nici 1 leu pe oră. Păi veniți și îmi scoateți-mi ochii că v-am pus să aprinde 10 minute becurile. Hai, și-a început! O striga pe ăla, pe Polimar, adu telefonul, știi? Sună-l pe Grigore, nu știu care, e electricianul lor, știi? Și l-a sunat de față cu mine, așa cu telefonul stătea și pe speaker. Grigore, zi cât consumă becurile astea în biserică? Și spun, nu știu, domn părinte, dar depinde cât are un bec. Cât are un bec? Eu zic 5 W, domnul Grigore, 5 W are un bec. Și câte becuri sunt? Păi, nu știu, 100 și ceva de becuri. Păi, calculați, 5 W, ies, 1 kW pe oră. Și cât e 1 kW? 60 de bani. Și era așa, știi? Și în secunda 2 mai tare a fost, a venit Mirle, știi? Și Mirle a venit și zice la părinte, el avea niște verghete în Londra, că el era din afară, știi? Și și-a făcut acolo un fel de cununie și avea niște verghete acolo primite. Dar avea verghetele oficiale pentru nunta aia atunci, la el, știi? Și eu venit și să-i zic la preot că și-a uitat verghetele alea de la Londra acasă, știi? Și le are pe astea, dar el a apucat să zică doar atât, că și-a uitat verghetele acasă și a început preotul să-i zică cum să uiți verghetele acasă? Dar ce fel de nuntă e asta? Că nu știu ce să lua de el, știi? Și la un moment dat eu am înțeles faza, că eu știam de verghetele alea și m-a dus eu și am spus, părinte, e vorba de alte verghete, astea le are la el. Verghetele oficiale care are nevoie popa să le pună pe degete, știi, așa la biserică, le are la el. Și s-o calmat el așa un pic, știi? Bă, cum era că tipul era un preot ok, că l-am văzut de mai multe ori, știi? Părea un tip fain așa, știi? Dar l-am prins într-o perioadă proastă, tare, cred, știi? Și a fost un astfel de eveniment. Zici că e banc. Da, zici că e banc, dar au fost pe realitate, adică nu timid. Iar George. Zi întrebări lui George. De unde te inspiri? Ce fotograf sau carte ți-a schimbat modul de gândire față de fotografie? Da, de inspirat, mă inspir atașându-mă de oameni, știi cumva, știi? Adică pur și simplu eu sunt focusat pe moment, în ultimii mulți ani, trag pe moment, mă atașez de oameni, îi înțeleg, îi simt, știi? Empatizez cu ei, știi? Și asta mă ajută foarte mult să anticipez momentul în care există o emoție, știi? Sau un cadru bun, știi? N-am apucat
pe parcursul ăsta meu ca fotograf n-am apucat să mă atașez de anumiți lectori, știi, și să învăț de la ei, să-i urmăresc și să învăț. Poate probabil aș fi evoluat mult mai repede și poate mult mai sus. N-am urmărit ori din lipsă de timp, ori că am vrut să-mi dovedesc eu că pot și singur, știi, fără să copiez pe cineva, știi? Lucram la bricostor și în pauză de masă, că aveam pauză de o oră în fiecare zi, știi? Luam și mâncam rapid și plecam în mall. Mall-ul era la 50 de metri, erau acolo, știi? Și mergeam în Cărturești și luam toate cărțile de fotografie. Era un raft așa plin cu cărți de fotografie, cu tehnici, cu sfaturi, cu iluminare, povești, inspirații și mai departe. Și le răsfoiam. Și citeam câteva pagini în fiecare zi aproape. Și toate cărțile alea le-am răsfoit acolo și de acolo am învățat tehnică, am învățat despre obiective. Atunci nu era workshop-uri ca acum. Atunci nu exista niciun workshop pe piață, ce puțin nu aveam eu, știi? Poate că existau prin afara țării, prin alte țări, știi? Dar în română nu existau workshop-uri online în care să înveți tehnică, să înveți chestii de alea, știi? Vorbim de acum 13-14 ani, știi? Nu vorbim de acum 2 ani, știi? Și am învățat din cărți. Și mergeam și răsfoiam toate cărțile alea. Și mai și cumpăram la un moment dat, știi? Mergeam, țin minte, la o tipă că m-am prietenit cu ea și am și fotografiat la un moment dat, și care și acum e șef de magazin acolo de Cărturești. Și o rugam, vedeam cu cartea așa, știi, sigilată, știi? Și spuneam: auzi, Andreea, poți să desfac și eu cartea asta, știi, că nu știu, știi că era din aia cu folie de aia, știi? Și zicea: da, uite, desface. Și o tăia folia și dădea, știi? Și o răsfoiam așa, știi? Da, cam așa am învățat eu fotografie. Și din inspirație am zis, mă inspiră oamenii și mă conectez cu ei cât pot de mult, știi? Să-i simt, să empatizez cu ei, să discut cu ei, să știu ce își doresc de la mine, ce le place, știi? De ce au ajuns la mine, știi? În felul ăsta aflu, știi? Dacă sunt oameni care habar n-au să răspundă la întrebări de genul de ce mai ales fotograf sau de ce vrei să fiu fotograf, și să-mi zică de genul că îmi permit, știi? Atunci ăia nu sunt oameni pentru mine. Și am făcut gafe, într-adevăr, din păcate am făcut gafe și am luat, cred că 2 clienți, țin minte, din 400 pe care am avut, de genul ăla. Și am regretat și acum, într-un fel, regret. Am avut oameni care au venit, m-am văzut cu videograful, simțeam că nu-i pentru mine, simțeam că nu știe nimic despre mine, simțeam că are o grămadă de bani și vrea doar să fiu acolo la lui, știi? Și eu arătam un album și explicam, uite așa, și spune, da, așa. Și cât costă? Hai să semnăm contract. Și exact așa vorbea cu mine. Dar fiindcă era nunta cu 2 săptămâni... Nu vorbea cu tine. Nu vorbea cu Era mine. pe lângă tine. Nu, pe lângă mine. Și eu știam că vorbește pe lângă mine, dar nu m-am ascultat, știi? Nu mi-am ascultat instinctul, știi? Și am semnat contract cu ei, am semnat pe la 1700 de euro și gândește că era nunta peste 2 săptămâni. Adică ca și cum... Știi, nu poți să refuzi așa ceva, gen, sau e greu să refuzi, știi? Te lupți tu cu tine, știi? Să știi că tu ești liber peste 2 săptămâni și poți să faci aproape 2000 de euro, știi? Într-un timp atât de scurt, adică, știi, și omul ăla se Da, și trebuie să te gândești și să zici să refuzi, ce nu știu ce. Și era și o nuntă faină, era destul de mișto făcută, cu mulți bani băgați, știi? El era director de bancă prin nu știu ce țară, știi? Și ce să zic, am făcut fotografii, a fost bine la nuntă, știi? A fost ok experiența cu ei, știi, la nuntă. Dar fiindcă ei nu au înțeles în comunicare ce le pot oferi, la un moment dat aveam de făcut albume. Eu m-am sunat într-o zi, știi, fă-mi 3 albume, am făcut 3 albume, i-am trimis draftul și după aia m-am sunat. Bă, și când ne-a răspuns, eram în Carrefour, țin minte, la cumpărături cu Alina. Și au început să-și mă înjuri la telefon și să-mi zică, să-mi bage, să scoată. Că eu nu i-am arătat genul ăla de fotografii, că ea vrea fotografiile pe care le-am arătat eu, știi? Și nu înțelegeam ce vrea de la mine, eram așa de șocat. Deci gândește că dintr-o dată n-am avut în viața mea experiență de genul ăla, știi? M-am verzit la față, nu știam ce vrea de la mine. Și ea țipa și făcea genul, să vezi cum făcea. Ea era un român, că el era în alte limbi, nu știu, german era, știi? Sau austriac, nu știu. Și vorbea cu mine la telefon. Și mă făceam toate felurile, arunca telefonul așa, s-auzea cum s-aude așa, pe ceva, știi? Și pleca încolo și tot vorbea, țipa la așa. Și venea soțul ei și spunea, hello, Ovidiu, wait a minute, please. Și ea venea, se învârtea pe acolo, venea înapoi. Și așa, și tu mi-ai arătat fotografii de alea. Și iar făcea așa, și iar pleca. Deci șocat am rămas, înțelegi? Cum ești acum șocat că zic asta și am rămas șocat atunci. Și după o discuție, da, am încercat să vorbesc cu ea cât am putut.
mi-am dat seama că de fapt e ce-o înțeles. Ea s-a uitat prin albumul pe care eu îl arătam, știi? Și vedea poze în Veneția, unde am fost eu, în toate țările alea. Și că am făcut un album de prezentare cu diverse fotografii de prin ședințe foto, la munte, știi? La mare. Și la un moment dat ea mi-a zis că tu mi-ai arătat poze cu mare, cu munți și m-am prins, stai așa un pic. Ea se referea la fotografiile alea. De ce? Pentru că ea văzuse fotografii în Veneția, în munți, știi? Și ea vrea poze de genul ăla, știi? Ea credea că eu iau pe ei, îi decupez în Photoshop și îi bag în munți, știi? Și îi fac fotografii cu munți, știi? Când eu le-am zis, hai să facem o ședință 3D de dres în Veneția, în Alpi, că ei din Austria erau, știi? Că facem în Alpi o ședință foto, șmecher, acolo, că fac și fotografii. Ea se lăuda că are o casă la baza munților, nu știu, hai să mergem, stăm la voi acasă să facem. Și videograful era foarte entuziasmat să facă, știi? Și uite așa, eu au crezut că bag pozele alea în Photoshop și îi pun la mare și la munte și în Veneția, știi? Bună, Geta! Doina întreabă ce îți place cel mai mult să mănânci, cred, din meniul de la nuntă? Noi fiind vegetariani, știi, și eu și Cipri și Gicu, când mergem la nunți, le zic oamenilor, știi, că noi suntem vegetariani. Sunt restaurante în care ne fac mâncare foarte mișto, știi, ne gătesc acolo efectiv, dar sunt și restaurante care cam bag joc de noi, știi, iau așa din chestii, pun acolo, croșetează ceva așa, efectiv își bag joc de noi, știi? Da, acceptăm diverse, mai le zicem la ospătari, mai nu, mai știi, dar nu am ce pot zic, îmi place la Black Rock să mănânc cum fac ei acolo, că ei fac chestii mișto. Dacă îi zici că ești vegetarian, ei te întreabă, mănânci aia, mănânci, ești lacto, nu, mănânci pește, nu. Și îți fac chestii pentru tine, știi? E o plăcere să mergi acolo, dar în rest, în general nu prea am experiențe foarte bune. De când m-am lăsat de carne. Când mâncam carne, îmi plăcea. Era la fel ca la toată lumea. Era la fel ca la toată lumea. Îmi plăcea rața să mănânc, când mâncam carne. Acum cum ți se pare mirosul de rață? Nu mă mai place acum, dar zic ce mâncam atunci, știi? Aș prefera să mănânc ciorbă la nunți, mi-ar plăcea să fie Am ciorbă. mâncat atunci. Am avut o nuntă, ce mâncare am avut. Undeva la un cămin, deci într-un, cum se cheamă? O clădire a bisericii. O clădire a bisericii, dar era cantină, un fel de cantină. Unde veneau bucătăresele și le vedeai acolo, cum ele serveau, ele nu erau ospătari de aia, ele veneau, serveau, întrebau, mai vrei un polonic de ciorbă, ceva, știi, era foarte tare, era cea mai bună mâncare ever. Deci, am luat și acasă. Am luat și acasă la pachet. Deci atât de șmecher a fost, deci nu, foarte tare, deci mâncare de aia. Locul 2 ar fi ea. Da, locul 2 după Black Rock, ar fi o cantină. Da. Față de restul. Față de restul restaurantului, da. Cum faci dintr-o mireasă mai puțin arătoasă una superbă? Superbă e un cuvânt, să spunem, dificil de înțeles. Știi ce înseamnă superbă? Adică eu fotografiez oamenii aia, îi fotografiez pe ei, nu? Pe ei trebuie să-i fotografiez astfel încât să le placă acele fotografii, știi? Adică să le livrez fotografii cărora, nu știu, ei să se privească și să zică da, îmi place cum mă știu, știi? Acum dacă întrebi pe unul, păi, superbă poza asta, posibil zic că nu e chiar superbă, știi? Dar tu trebuie să dai tot ce poți pentru a mulțumi clientul respectiv, știi? Și dacă o mireasă e mai plinuță, să spunem, știi? Poți să folosești niște tehnici pentru a o ajuta, știi? De exemplu, în posing-uri, știi, când faci fotografii cu... Nu poți în toate fotografiile să o faci să arate fantastic, că nu ai cum, n-ai că în moment ceva trebuie să surprinzi cum iese, știi? Nu poți să zici, hai mai pupă o dată, mai plângi o dată, că ești un pic cam grăsuță, știi? Nu poți să faci de asta. Dar în schimb, poți să vii, de exemplu, la ședință, să vii cu lumina, știi? Cum ia mai plinuț așa, să vii cu o lumină mai puternică pe lateral, știi, pe o parte, știi? Nu o luminezi din față frontal, o luminezi din lateral și ascunzi zona asta, știi? Scoți în evidență doar o parte din ea, știi? Când fotografiezi cu ea și cu soțul ei, știi? Poți să îi pui într-o anumită poziție în care el cumva să acopere o parte din ea, știi? Poți să tragi voalul pe ea astfel încât să mai acopere, știi? Dacă are voală în păr, știi? Să mai acopere, știi?
Poți să folosești unghiuri de sus, de exemplu. Unghiurile de sus potrivesc la femeile mai plinuțe, că și la toate femeile în general, că Da, le subțiază, coperta știi, văzut, da, face să fie mai- Da, și dacă tragi cu diafragmă deschisă, să spunem un portret de sus, știi, cu focus pe ochi, să pierde corpul cumva în profunzime, știi? Și focusul e pe față. Sunt niște tehnici, știi, pe care le poți folosi pentru a... Dacă știi că ea e plinuță și se place așa cum e și îți zici poate la întâlnirea aia, bă, Vidu, nu mă faci mai slabă. Eu așa așa mă accept, știi? Cum ies. Atunci, nu trebuie să te chinui. Poți să faci cadre de genul ăsta, să o ajuți. Da. Uite, de exemplu, tu faci chestia asta la biserică când ține cartea deschisă preotul și tu ești aici în spatele lui, Da, știi? da. Sunt diverse tehnici pe care le poți folosi în anumite circunstanțe. Da, nu, în Photoshop, intru și în Photoshop, de exemplu, când simt că ea, de exemplu, e plinuță, se vede că e plinuță, știi? Și nu știu, ce frici are, știi? Îi zic că ne trimit fotografiile pentru album, când faci selecție pentru album, știi? Dacă au album, le zic, uite, dacă vrei în album, în fotografiile selectate, intervin pe anumite zone, știi, care te deranjează, dacă te deranjează, știi? Nu exclude fotografii faine, știi? De exemplu, un moment de la mișto, când s-a văzut cu el și plâng amândoi, sau nu știu, un moment mișto cu părinții, știi? Dar o sta cu mâna, de exemplu, lângă corp, știi? Și eu făcut mâna mai mare, știi? Și mai plinuță. Da, sau... Nu șterge acea fotografie sau nu o da deoparte dacă ți-i place și te deranjează mâna, ce spunem și eu rezolv mâna, știi? Și păstrăm fotografii. Sau se întâmplă să prind momente în care, nu știu, eu nu am, gușă, știi? Dacă stau așa, normal că îmi iese gușa, știi? Fiecare om aproape. Da. Și dacă o prind în o anumită ipostază, știi, cu ea, știi, cu gușă, știi? Eu le zic, bă, nu renunța la o fotografie pentru că nu-ți place ție de o chestie minoră, știi? O rezolvăm în Photoshop aia rapid. Dacă îți place momentul, păstrează-l. Și spune, uite, aia acolo mă deranjează mâna, acolo mă deranjează gușa, acolo vreau, nu știu, știi, un pic mai... Că de multe ori, care e tendința? Dă delete la fotografiile alea mișto și le aleg pe alea în care ei și bine. Dar sunt sigur, sunt fotografii mult mai șmechere, știi? Momente mai frumoase, care sunt amintiri mai frumoase, știi? Și le poți face tu cu afară rapid cu alea de Photoshop. Otniel întreabă, Da. ce nume interesant. Otniel întreabă ce setări faci la aparat că arată diferit în workshop în comparație cu cel care te filmează pe tine. Cumva arată diferit. De ce? Aici pot să răspund și eu. Da, eu aș putea pune, de exemplu, ca filmul, știi, pe care îl înregistrez eu, știi, ecranul meu, știi, vizorul meu sau setările în aparat să arate foarte fade, așa, pale, fără culori și așa. Dar n-are sens, adică, înțelegi? Adică n-ar mai arăta bine, știi, produsul când, știi, el vede workshop-ul, n-ar înțelege ce se întâmplă acolo, știi? În schimb, fotografia rezultată nu arată ca acolo, știi? După aia o prelucrezi tu și o folosești în ce direcție vrei tu, cu ce preseturi vrei tu. Iar cel care filmează de lângă mine, știi? Dacă tu vii cu o cameră și mă filmezi, normal că ceea ce filmezi tu cu camera ta nu e echivalent cu ceea ce văd eu prin vizor. Da. Vizorul meu arată mult mai bine decât camera ta în Și sine, înregistrat știi? cu Atomos. Da, și înregistrat cu Atomusul, Dacă vizorul. și ăla mai dă gherle și... Care și ăla... Odată în alb-negru, odată... Nu, Atomusul ajută foarte mult filmarea de pe vizor. O filmează calitativ. Acum că a fost o eroare ceva cu alb-negru, aia e altceva. Dar tu când înregistrezi cu Atomusul vizorul ecranului, îl înregistrezi la o calitate foarte bună, știi? Da, că e și ProRes și... Da, normal. Da. Doar dacă și ălalt cu camera trage în ProRes, poate că s-ar echivala, dar n-ai cum, știi? Da, și branduri diferite și... Plus că sunt workshop-uri pe care eu le filmez. filmez, eu am filmat workshop-uri cu GoPro, adică înțelegi diferențele la GoPro, la Atomos. Da. De asta diferă, știi, cele două perspective, știi? Next. Ce tip de iluminare avantajează o siluetă fără curbe? Dacă nu are curbe, dar nu trebuie să faci tu curbe, nu? Deci zici tu să scoată Cred că se fundul un pic. gândești la ceva mega specific, nu știu, Poate are ceva ceva mega complicat de pun aici o lumină, mai pun mâna aici, nu știu. Ce... De exemplu, o persoană care nu are... Există totuși niște tehnici. De exemplu, o femeie trebuie să o poziționezi sub forma literei S. Adică să aibă acele curbe cumva, știi? Și de exemplu, dacă e foarte slabă, dar foarte slabă, știi?
N-are fund, n-are țâții, n-are nimic. De exemplu, nu poți să o fotografiezi așa, că dacă ea n-are, știi? Dar în schimb poți să o pui cu fața, știi? Și să-i spui să facă genul ăsta de, știi? Cumva să se lase pe, știi? Să creioneze... Da, să scoată un șold. Da, să scoată un șold. Și greutatea pe să facă ceva de genul ăsta, știi cum stau eu acum? Excludeți modelul, știi, de față, dar cumva decât să stea drept așa, știi, mai bine faci o curbă aici, știi? Înțelegi ce zic? Și în felul ăsta ei creat o curbă, știi? Știi? Sau genul ăsta, știi, știi, scoate șoldul aici, fundul aici, știi? Și la fel creionezi cumva... un sfert de spate sau Da. să o pui suite. Sau o fotografiez de la spate și la spate la fel o pun pe un picior, știi? Și cumva creez așa o dungă, așa o linie, o curbă, știi? Da, nu, dacă e slabă, nu poți să o faci. Cam așa aș proceda, știi? Dar probabil o cerut, fă-mi curbe și mie, știi? Că, de altfel nu cred că vine un fotograf să zică despre mireasa lui: bă, mireasa asta nu are curbe, hai să-i facem noi curbe, știi? Cred că a avut o cerință din partea unei mirese, știi? Vezi că nu mă simt bine, știi, în pielea mea, aș vrea și eu să fiu mai sexy, știi? Așa am zic mie de multe ori bărbații, fără burtă, și îi trimit la sală, știi? Că există acum și reducere la abonament, știi? Adică îți dă statul o parte din bani pentru... Serios? Dai. Gabriel întreabă dacă ai vreun ritual înainte... Are. La ce ritual înainte de nuntă? Da, ca să-ți iasă poze faine, o specificat asta. Da, un ritual înainte de nuntă am în workshop-ul. Da, am un capitol cumva înainte, când mă filmează Gicu cu o zi înainte, știi? Cum îmi pregătesc haine, cum îmi pregătesc echipamentele, tot, psihic și tot. Cum repar echipamentul. Cum repar și mai departe. În principiu, mă asigur că am comunicat cu ei înainte de nuntă. Asta e foarte important. Să te vezi cu Miri înainte de eveniment, știi? Cu câte zile sau ce? Cu o săptămână în general, cu o săptămână înainte de nuntă și cu videograful eventual. Și stabilești din nou un contact, îi bei o cafea, te-ai uitat de 2 ani în urmă când ai semnat contractul, te uită oamenii, știi? Și bei o cafea, te cunoști un pic cu ei, știi? Stabilești programul, stabilești orele, știi? Îi ajuți dacă au momente de panică, de stres, știi? Când au aia, când nu găsesc aia, las că rezolvăm, găsim noi soluții, știi? Îi relaxezi un pic, știi? Și îi sprijin, că ei înainte de nuntă agitați, toată lumea vrea, du fructe la sală, du băutură, ai luat aia, n-ai luat aia, invitații, n-ai dat la invitații, vine George, nu mai vine George și tot așa mai departe, Rochia nu a venit, toate problemele din lumea asta se întâmplă înainte de nuntă. Dacă te întâlnești cu ei și stabilești conexiunea și ei știu că tu ești acolo lângă ei, în ziua anunții îți vor oferi ceea ce ai nevoie. Și anume, dacă te duci la ei și spui: hai să facem o fotografie, hai să facem o mini ședință foto aici, vor veni să facă o mini ședință foto acolo, că au încredere în tine, știi, că ești pentru ei acolo, știi? Dacă tu nu vorbești lucrurile astea și pățești de multe ori, știi, în workshop-uri și nu numai în discuții, în conferințe, să mă întrebi lumea: dar eu n-am mir de ăștia, dar eu nu pot. Băi, eu n-am pățit om în viața mea care să-mi zică: eu nu vreau să fac poze. M-am săturat să fac poze. Nu. Am pățit să am miri care să-mi zică, miri, mă refer bărbatul, știi? Să-mi zică: băi, Ovidiu, știi că eu nu văd cu fotografiile, fă-mi 2 poze și ok. Dar o iau pe ea. Că ei îi plac fotografiile în general. Mireasa e clientul meu, nu mirile, știi? Și îi fac de câte ori pot fotografii și nu mi-a zis niciodată: bă, nu mai vreau poze, gata, mă stră. Nu am avut mireasa să-mi zic că nu mai vreau poze. Pentru că comunic cu ei înainte de nuntă, le explic cât e de important pentru ei să aibă fotografiile alea, că nu o să se mai repete, știi? Le explic că dacă vin la ei să facem o ședință foto cândva, eu știu de ce o facem atunci, după biserică sau înainte de biserică, sau știi când e un moment, pentru că știu că nu mai apuc să fac în altă perioadă. Și trece nunta și nu mai ai fotografii. Și după aia vin la mine și îmi spui: Ovidiu, vreau și o fotografie. N-am. Da. Înțelegi? De exemplu, cadrele mama și mireasă. Da, nu mai zic fotografiile cu mama și mireasa. În ultimele workshop-uri, chiar în ultimul ăla, știi că mi-a zis mireasa că mama e pe jos cu sarmale, cu de ale, las că facem la biserică. Și eu am spus: nu facem la biserică, acum te rog să o chem, facem aici fotografii cu ea, acum.
Așa, au rămas cumva și bine, hai că încercăm să o chemăm. Că după mireasă Nu-ți dau era... seama acum. Da, după mireasă... Nu, sub ce formă. După mireasă era genul, lasă că facem la biserică, știi? Dar nu e aceeași chestie. Nu poți să obții aceeași emoție, același moment. E la biserică tot cu prăjiturile și cu sarmale din cap, știi? Și cu... Da. Plus, momentul ăla a fost chiar drăguț între ei trei. Între Întotdeauna părinții miresei. Erau super happy, știi? Da. Asta e important să înțelegi tu ceea ce vrei să oferi, știi? Și apoi să le explici și lor cât e de important ceea ce oferi. Acea fotografie o să contezi. Tu gândește-mă că noi avem o vârstă, da? Și Miri au o vârstă. În general, Miri au acum între 30 de ani, pe acolo, în jur de 30 de ani, cam așa sunt majoritatea mirilor. Poate piste, sau și mai tineri, desigur. Părinții la un moment dat o să moară, nu? 10-20 de ani. Că toți murim, suntem siguri, certitudine că moartea o să vină. Și vrei o fotografie cu mama ta să ai, știi, la un anumit moment. Și am auzit nu odată mirese, nu ale mele, care au zis-o. Băi, n-am o fotografie cu mama mea. N-am o fotografie la nuntă. Dar nu că o muri mama mea. După nuntă, băi, n-am o poză cu mama mea. Mi-am dorit să am o poză cu mama mea și n-am o poză. Băi, fotograful nu mi-a făcut. Știi? Când te gândești și mai departe la aspectul ăsta, că la un moment dat nu o să mai ai părinție, atunci e și mai grav. Știi? Și în general miresele, pentru ele e foarte important să aibă o fotografie cu mama ei, chiar dacă nu conștientizează tot și momentul. Poate intră o relație proastă atunci cu mama ei. Poate că s-o certa cu o zi înainte că mama voia sarmale și ea voia fonfleuri, nu știu. Știi? Am deviat un pic de la întrebare, dar e ok. E în stilul meu caracteristic, adică de asta Ciprian zice, hai următoarea, știi? Ultima întrebare. Be ready. Mai ai ceai? Tu ai ceai de mai multe întrebări. Cum ai pune flash-uri la sală dacă nu ai folosit lămpi? Aș trage o fotografie fără flash deloc, știi, în sală și aș face-o să fie un pic mai subexpusă față de ambient, știi? Adică să fie un pic subexpusă față de rezultatul pe care vreau eu să-l obțin, știi? Înțelegi? Și apoi aș lăsa aceleași setările alea să fie acolo, știi? Mă refer, nu știu, să-mi iasă gen 1 pe 1000 și 1 pe 250 ca timp de expunere. Nu, o ISO 1000 și 1 pe 250 timp de expunere la F2, să zicem, știi? Aș seta, știi, să fie în felul ăsta setările și le păstrez și vin cu flash-urile pentru a ridica un pic expunerea, știi? Pentru a da un pic de strălucire, știi? Pentru a mă folosi de plusul de lumină. A suplimenta, practic, știi? Și reglez puterea flash-urilor în consecință, pentru a putea, știi, să mai ridic un pic expunerea ca să obțin rezultatul final. Acum că vine unul și stinge luminile restaurant, știi? Reglezi rapid din setări. În loc de ISO 1000, te duci la 1600, știi? Sau în loc de 1 pe 250, te duci pe 1 pe 200 dacă mai stingi în lumini, știi? Sau în loc de F2, te duci în F1.4, știi? Sau, da, știi tu, e echilibru ăsta între setări. Triunghiul. Da, triunghiul ăla. Cam așa aș vedea eu dacă aș trage doar cu flash-urile. Dar momentan nu trag doar cu flash-urile, momentan trag doar cu lămpile. Lămpi și mai pun și câte un flash în sală. Flash-ul în sală îl pun pentru a oferi așa un flare cumva, știi, că trag contra lui, știi? Ca să obțin un flare așa pe lateral, un fel de lumină de contur, știi? Cam așa folosesc flash-ul. Și lămpile le poziționez în diagonal, în general. Una acolo, una aici, știi? Și urmez subiectul în direcția aia. E mai greu la sălile foarte mari, unde ringul e mare și nu am cum să apropii, știi, lămpile de ring, știi? Acolo e un pic mai dificil. De asta vreau și să schimb lămpile mele, că eu folosesc YN 900 ca lămpi și aș vrea niște lămpi cum și-o la Cipri acum, cu care să pot concentra lumina, știi, doar pe ring. Să mă duc cu un zoom, știi, pe ring. Și cum să numesc lămpile, ca să nu, dacă văd oamenii să înțeleagă. Aputure, așa se scrie, nu știu cum să Aputure și mai cum. Și Amaram. Adică două branduri. Dar le găsești, dacă le cauți Aputure și Amaram, le găsești. Deci Aputure și Amaram. Amândouă sunt Aputure, dar aia mai ieftin e Amaram, că e mai ieftin. Aputure mai amărâtă, de la Amaram, știi? Deci Aputure. Aputure, așa scrie pe ele și sunt foarte faine. Le-am folosit pe aici, le-am testat, că chiar faine. Au și zoom, au și balanță de albe, știi, poți să reglezi. Dacă le cauți pe YouTube Aputure, așa găsești pe grămadă. Și chiar sunt faine.
Da, nu sunt așa de ușor de folosit ca Y-urile alea, ca Young Nu, că alea le-ai băgat rapid în rucsacul strâns. Astea au mai multe Da, astea au cabluri. accesorii, chestii, Dar reflectoare. te poți descurca, mai ales la sală. freneluri. La sală sunt foarte bune. Salutare YouTube! Salutare comunitate! Mă găsiți pe Photomasters, photomasters.ro. Majoritatea cred că știu că sunt acolo. Intrați, aveți cursuri gratuite, faine acolo, nu trebuie să dați niciun ban. Intrați, aveți la free, cum intrați la cursuri, dați scroll până la capăt, jos, în partea de jos. Sunt vreo 13 materiale foarte faine. Am adăugat în săptămâna trecută ultimul, nu? Cu un workshop la o nuntă, practic. Sunt multe materiale gratuite. Da, deci nu trebuie să plătești nimic. Te duci și înveți gratuit acolo fotografii. Apoi vrei să evoluezi, știi, ai să înțelegi care e drumul și ce nevoie ai. Dar nu-ți vând nimic, învață gratuit. Photomasters.ro sau aici pe YouTube mai tragi în ochi, mai pe Facebook. Fii activ pe comunitate dacă ești. De acolo se întâmplă chestii. Și dacă e în comunitate, poate să spună și întrebări, nu? Desigur. Altă întrebare? Zi eu tu că n-am microfon. Și dacă ești pe comunitate, poți să pui și întrebări, desigur. Bun, perfect. Alex, ceva din încheiere? Și mai vreți de la mine? L-am chinuit destul. Ajunge.